puțină încredere în inițiativa privată, în antreprenoriat și spirit antreprenorial. La aceste lucruri măsurabile ne uităm. Am înțeles. Revenind însă la ce spuneați mai devreme, dar aș întreba pe domnul Bogdan Mihalașcu despre comportamentul financiar al românilor. S-a schimbat în vreun fel acest comportament, dar nu m-aș referi doar la cel al consumatorilor, dar și la cel al instituțiilor financiare, pentru că știm foarte bine, în perioada 2007-2008 creditarea era în boom și se făcea de multe ori atât de partea consumatorului cât și de partea instituției financiare la limita rezonabilului. Am învățat ceva din această criză? S-a schimbat în vreun fel acest comportament? Și instituțiile financiare sunt la rândul lor alcătuite din oameni ca noi toți. Activitatea unei instituții financiare este una esențial ciclică. Amplifică perioadele de expansiune și creștere economică, iar în astfel de perioade de restrângere, evident că o instituție financiară nu își poate permite să ia și mai multe riscuri decât s-a întâmplat în mod inerent să acumuleze în activitatea din perioada de creștere. Astfel încât și cu siguranță s-a văzut și vedem în fiecare zi în jurul nostru, apetitul la risc atât al nostru ca indivizi a scăzut, ne îndatorăm mai puțin, dar în același timp ne îndatorăm mai puțin pentru că și instituțiile financiare sunt ceva mai prudente în a merge alături de noi într-un drum pe datorie, pe credit, pe prognoză poate mult prea optimistă pentru ceea ce se întâmplă. Dar am văzut de la începutul acestui an cel puțin un val de oferte de refinanțare care, iată, acum pe timpul verii au fost prelungite și băncile susțin că marea majoritate a clienților cer sume suplimentare la aceste refinanțări. Deci nu își refinanțează creditul doar pentru a avea o dobândă, o rată mai mică pe o perioadă mai lungă, ci chiar cer sume suplimentare într-o piață destul de incertă, cu un Euribor în creștere și roborul nu dă semne prea curând de scădere. Ce să înțelegem din această situație? Practic, acest aspect îl putem corela cu ceea ce am discutat chiar aici, pe de o parte că încrederea la nivel individual pare și chiar a avut parte de o revenire și în același timp instituțiile financiare au pus accentul pe acest produs de refinanțare, vorbind tocmai despre predictibilitatea comportamentului partenerului de drum, clientul. Se refinanțează pe care există deja și al căror comportament exact, îl cunosc. au un istoric bun de credit și atunci ești pe un teren mult mai puțin nefamiliar și poți să ai mai multă încredere pentru un astfel de produs financiar. Domnule profesor, revin la dumneavoastră tot pe acest subiect, educația financiară. Ce ar trebui să facem în acest sens, atât noi ca indivizi, cât și instituțiile financiare? Au interesul, de fapt, instituțiile financiare ca românii să aibă o educație financiară mai bună, să înțeleagă mai bine produsele pe care le accesează, sau mizează în continuare pe ignoranță și pe o cunoaștere mai precară a acestor condiții? Cu siguranță că au interesul, pentru că și aici cererea trebuie să se întâlnească cu oferta sau invers. Dacă nu se întâlnesc, nu este piață financiară și dacă nu este piață financiară, economia capitalistă practic nu funcționează. Trebuie să reamintesc un lucru, că principala cauza crizei din 2008 a fost crearea instrumentelor financiare derivate pe piața imobiliară. De la creditele bazate pe ipotecă s-a trecut la titluri de valoare bazate pe ipoteci. Deci la niște instrumente sofisticate pe care Buffett le numea arme de distrugere financiară în masă, cu ghilimelele de rigoare. De aceea educația financiară trebuie să înceapă de la vârstele cele mai fragede și din școală și să fie și autoeducație, să ne educăm și colegii și de serviciu și părinții și copiii în acest spirit, pentru că nu avem altă soluție decât să fim mai creativi, să ne bazăm pe inovație, să știm să ne plasăm banii cum trebuie, puțin că sunt, dar să știm să facem din ei bani mai mulți, pentru că asta înseamnă a fi bogat, și să ne punem în valoare mai mult creativitatea noastră a românilor, de ce nu? Să redescoperim gustul de venire, cum spunea Noica în multe din cărțile sale. Să nu ne mai punem cenușă în cap, să nu ne mai subapreciem față de alte popoare, pentru că
Peste tot există și oameni competenți, creativi și capitalul uman va deveni poate la fel de important ca și capitalul financiar. Dar totuși trebuie să ne cunoaștem și să ne acceptăm limitele și să fim în măsură să le depășim pentru o educație financiară mult mai bună, pentru că în perioada 2007-2008 ajunsesem în această situație de toată lumea se pricepea la credite, toată lumea își lua credit, dar practic nu știa ce semnează și apoi toată lumea, marea majoritate a consumatorilor, în special pe credite de consum, s-au trezit că n-au știut ce au semnat și s-au trezit cu costuri foarte ridicate la aceste credite. Așa este. De la o societate bazată pe credit, am ajuns la o societate bazată pe debit. Trebuie să depășim și această fază, să ajungem la o societate bazată pe economia reală. Unde, domnule Bogdan Mihalașcu, unde este acest echilibru între economisire și creditare? Cum ar trebui să ne facem bugetul personal până la urmă? Bugetul personal ar trebui să înceapă cu o rezervă pentru acele zile neprevăzute, o rezervă care să ne permită să depindem foarte puțin de oricine altcineva. Bugetul personal începe cu această rezervă, începe apoi cu setarea obiectivelor de-a lungul perioadelor din viață, obiectivelor care solicită investiții și cheltuieli de natură monetară, indiferent că vorbim de o facultate, indiferent de vorbim de un apartament, o locuință sau indiferent, mai ales din ce în ce mai mult, chiar și în România, vorbim despre pregătirea unei pensii decente și care să ne ofere un nivel de bunăstare. Pornind de la aceste necesități cuantificate valoric, financiar, necesități de cheltuială, ne putem concentra apoi pe volumul de venituri necesar, pe sursele acestor venituri, pe predictibilitatea sau volatilitatea acestor surse de venit. Cel mai predictibil probabil că este la nivel individual salariul, cel mai puțin previzibil este randamentul produselor și investițiilor financiare. De aceea, din nou, revenim la ideea de educație financiară, de, în primul rând, rezervă pentru zile mai grele, iar apoi privitul către viitor în mod educat, informat, pentru că, cu toate că banii sunt o formă de putere, poate putere absolută, la fel de importantă este această educație financiară. Să revenim puțin la această rezervă. Grosomodo, cam cât din bugetul unei familii, venitul lunar al unei familii ar trebui să se ducă în această rezervă? Această rezervă, în mod dorit, ar trebui să acopere cheltuierile stricte, minime, de consum și subsistență pe minim 3 luni de zile sau chiar 6 luni de zile. Vorbim deci de întreținere, coșul zilnic, cumulat lunar, vorbim de alte cheltuieli, rate. Și în ultimul rând să luăm în calcul și evoluția anticipată a ratei inflației. Exact. Care este vorbim de sume reale și nu nominale. Care este destul de ridicată, iată, se menține peste 8% în România. Domnul profesor, suntem pe finalul intervenției cu dumneavoastră. Considerați că românii au învățat, în general, nu doar persoanele fizice, și companiile și societatea, a învățat ceva din această criză? Discutam la un moment dat cu un analist care spunea că e posibil să fi învățat, dar, din păcate, în general, uitarea intervine foarte repede. Într-un an și jumătate intervine uitarea și în condițiile în care, în această perioadă, totul merge bine, s-ar putea să uităm cu totul ce ni s-a întâmplat. Nu cred că vom uita de această dată, pentru că crizele cu care ne confruntăm sunt mult mai complexe decât cele anterioare. Și pentru noi românii, în economia capitalistă de după Revoluție, practic a fost o noutate absolut această criză economică. Noi știm doar din istorie despre crizele economice. Cu siguranță că nu o să uităm, de la antreprenori până la chiar și instituțiile puterii și economice și până la ultimul consumator, această perioadă, și va trebui cu toții să ne adaptăm stilul de viață și de muncă la aceste realități dureroase ale crizelor economice. Domnule Bogdan Mihalașcu, să mai arătăm o dată cartea pe care ați scris-o împreună cu domnul profesor, Lecțiile crizei economice. Așadar, o concluzie în opinia dumneavoastră. Am învățat ceva din această criză sau nu?
Cu siguranță am învățat și, mai important, lecțiile acestei crize se scriu în fiecare zi. Pentru fiecare dintre noi trebuie, și aceasta reprezintă această carte, un apel la memorie pentru a privi înapoi, astfel încât să putem privi înainte mai informat, mai pregătiți și cu un amestec de optimism și scepticism care nu pot să ne aducă decât echilibru și bunăstarea mult dorită la nivel individual cât și la nivelul României, pentru că suntem în România. Vă mulțumesc foarte mult, domnul Bogdan Mihalașcu și domnul Victor Mihalașcu, autorii cărții